De 40 de ani, Discovery îți aduce povești prea incredibile ca să fie plăsmuite. Povești prea mari, chiar și pentru Hollywood. Retrăim împreună cele mai importante momente într-o săptămână eveniment de neratat. 7 zile, 7 maratoane epice, o nouă zi, o nouă temă. Sărbătorim împreună 40 de ani de Discovery. De luni până duminică pe Discovery. Just wants to see it, mate. O nouă serie, Căutătorii de cristale din Australia, sâmbătă de la ora 20 pe